Bine ați revenit la un nou episod din Survival. Spunem zombie. Hai, ce lucrăm? Bine, așa a rămas de vreo ieri. Credeam că o să căcad până jos. Hai să ne culcăm repede. Am văzut creeper-ul ăla, cred că o să mă explodez mai mama naibii. Să stai acolo, nenic. Că nu mă super pe mine cu nimic. Da, un pic le-am encantat de ori. Bine, puținele așa. Nu rău. Așa. Și hai să vă arăt după aia cât am săpat frățică și cum se vede. Într-o parte am săpat până jos de tot, dar mult. Deci, dacă vreți și voi să vă apucați de așa ceva, o să vă ia mult timp. Mult timp. Așa. Nu știu dacă ați văzut și voi, dar la Pixel Gun mi-am luat o pușcă nouă. Am dat 110 pe ea. Am avut alea de piatră și am zis, bă, las-o încolo. Am enchantat de level 28, că mai am făcut și puțin level. Nu mai știu sigur dacă 28 sau 30, că am făcut level, că a fost la cărbune pe aici. Cred că o să avem ce să mai facem, o să închidem seria și pur și simplu deschidem alta. Deja am o idee, ok, lasă așa. Cum adic eu? Yeah. Mor? Nu mor. Hai să omorâm creeper. Spawner! Spawner! Hai să mă repede până... Nu mă duc până jos. Am aici lemn. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Bă, bețele sunt importante. Așa. După ce când avem lemn. Mă face. Așa. De ce nu pot să pun deasupra? Știam că pot, ok. Ce avem în chesturi? Colim asta, ca să putem să luăm astea. Prostie mare. Bine că am smite. 30 de milioane. Luna roșie, frate, care să facă. String, astea. Stringul îl iau, ok, bun, oasele le iau. Așa, se aruncă-le. Uitul iau, că e bun. Maraditul, dă-te-mi cu. Eu string. Pâine string, da, asta, da. Hai să arunc eu ăsta. Așa, să iau astea două pâini. Iron, ok, astea. Da, o să avem și un spawner. Cred că. Și uitați. Gol. Aici am avut noroc că e cu asta.
Așa, pe aici am spălat plictisele pe unde am pătuși. Așa. Pe aici. Pe aici. Am găsit și mai shift. În drum. Pot să mai pun ceva pe aici. Uite ăsta. Iată, bă. Am găsit și la iron în peștera asta. Bine, în ce minam. Aici să fac groapa. Și am zis că să nu vă plictisesc cu săpatul astea o să mergem la minat, pur și simplu. Numai șeftul ăsta a găsit nou. Dar ne trebuie torți. Care avem? Ne trebuie coal. Avem. Asta cred că s-a băguit. Ok. Da, eu aveam lemn. Ok, s-a băguit. Nu știu ce are, am început să am lag. Și cred că de-aia mi se și băguiesc. Unde am asta? Da. Mai știți ce am bani când am encantat-o? Acum i-am aminte și eu. Parcă aia e, nu? Nu avem pickaxe. Hai repede cu niște era. Așa. Repede un iron. Așa. Dacă mai se poate încădre ar fi foarte bine. Mai punem unul în caz de. Așa. Inventarul ni l-am golit. Apa ne o punem aici. Gălețile ne le punem aici. Aici. Hai să-mi facem și niște pâini să nu ne ocupe locul în inventar. Și astea lasă-le aici. Așa cum sunt. 3 aer, mai facem niște bețe. Pickaxe. YouTube. Screve cane cocation. Așa, ok. Scuzați pentru asta. Mâncare avem, da, încă 32. În afară de asta. Hai facem un pickaxe. Bine, la diamante, dacă ne ducem și luăm un pickaxe. Hai, mă. Poate odată. Știi ce putem să facem? Noi până atunci luăm 3 blocuri de dirt. Și punem hop, hop, hop. Încă un pickaxe. Și încă unul. Bă, nu știu, pune-te aici să te faci. Și încă unul. Să avem pickaxe-uri. Ați văzut lagul? Poate să te enerveze. Că uite, eu pot. Dar dacă este laggy, bineînțeles că nu poți să sari. Că luăm. Acum ideea principală pe aici e să nu ne pierdem. Bine, ne pierdem e pur și simplu la suprafață, săpăm. Bine, n-avem cu ce, săpăm cu mâna. Lemn, găsim pe aici, lemn. Jaf.
Pe bune, nimic. Luăm string tu. String-ul. Că-i bun. La casa omului. Ce zici că mi-a fost cineva că a fost dar doar. Deci nimic. Nimic. Să luăm cărbunele. Bine, noi pentru ardele folosim blazerul, dar să facem și noi niște torțe, chiar dacă mai avem acasă, ce? Să mă pe partea asta. Se spună torță acolo, pe bune. Să-mi pun aici niște mâncare. Asta ca să o consum. Să-mi mai stau cu ea în inventar. Bine, putem să găsim și diamante, că e aproape de bedrock, chiar unde minam eu. Deci când ajungeți la bedrock, urcați 8 blocuri în sus. Și acolo o găsiți diamante. Dacă jucați pe pachete, dacă jucați pe calculator, F3 e mult mai ușor. Bine, sau cu moduri aveți harta, dacă aveți... e și sus pe acolo. E mult. Nu, tot ce prinde. A venit țiganii să fure tot ce au ăștia pe aici. Bine, normal, de la de diamant imediat le spargeai. Dar, ăla de diamant, ce e ăla de diamant și ce este de iron. Diferență. Mamă, cât de mare e. Lavă sau ce? Da, torțele mele, ok. Opa. Așa. Da, și cam atât și cu acest episod. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, lume!